astăzi nu o să mixăm nimic aici în studio, fac doar intro de aici pentru că m-am gândit să ieșim un pic într-un parc. Este foarte cald afară și ăsta este motivul pentru care o să ieșim un pic. Foarte cald în sensul în care sunt 12-13 grade, de asta m-am și îmbrăcat așa cu hoodie-ul ăsta colorat. Dar mergem în parc și testăm lumea puțin pentru că am scos 5 cuvinte care sunt mai greu de pronunțat și aici mă refer la branduri de băuturi alcoolice și vreau să văd dacă există cineva care reușește să le pronunțe pe toate 5 în mod corect. Am și niște cadouri, niște surprize pentru cei care vor reuși, așa că hai să-i dăm drumul la treabă și să vedem ce a ieșit. La asta. Da. Am 5 nume de branduri, dacă mi le citești corect, ai șansa să câștigi 100 de lei. Bine, hai că asta îl știu, Jägermeister. Jägermeister. Ok, Jägermeister. Mamă. Primul, Jägermeister. Jägermeister. Da, este Ok. germană băutura. Bun, nu trebuie să mai spui. Gata. Jägermeister? Da, primul este Jägermeister. Al doilea este un gin. Zi tu. Nu știu, zici tu. Rei, la sfârșit, nu știu. Eu nu sunt Tanqueray? Da, Tank. E T-A-N-Q-U-R-I. Deci se citește ce dispare, ce apare. Dar nu pot să te ajut. Tanqueray. Nu, e Tanqueray. A, da, te știu de pe TikTok, gata, știu, faci Cocktailuri. cocktailuri. Da, o să fie Tanqueray, nu știu. Cum ai zis? Mai spune o dată. Tanqueray. Hai, se acceptă că ai fost super aproape. Este un gin. Tanqueray. Bun, următorul ăsta este un lichior de portocale care se numește... Orange curacao liqueur. Băi, ești nebun? Orange curacao. Nu, e curacao. Nu știu. Ok, Orange Curacao Liqueur. Băi, ești nebun! N-a ajuns nimeni până aici. Ia să vedem. Ăsta este un lichior de portocale. Orange Curacao Liqueur. Orange, hai, tu zic următorul. Curacao? Da, citește de la început până. Orange Curacao Liqueur. Bun. Și următorul este un coniac foarte Asta scump. e franceză. Le sens de Hai, zi. Courvoisier. Încă o dată, aproape finalul. Courvoisier. Da, mai zi o dată. Le sens de Courvoisier. Noțiune de contra vouă și a voastră. Lese de Franceza. L'essence de Courvoisier. Da. Ia. Este un coniac. de Courvoisier. Nu cred așa ceva, deci nu cred. Este un coniac. L'essence de Courvoisier. Mamă! Mai spui odată că ai spus atât de frumos, cred că nici eu nu pot să-l pronunț atât de... L'essence de Courvoisier. Mamă. Ăsta este un coniac foarte scump. Lesens de Courvoisier. Mi s-a făcut pielea de gâină. Și ultimul. Ultimul. Este un Scotch whisky. La Frog. Încă o dată? Frog. La Freg. Stai. La Pro. Ai. Nu merge. Uite, Și ați început atât de Scotch bine. whisky. Și ați început atât de bine. Jägermeister direct. La Prague. Mai ai o șansă, fii atent, mai ai o șansă pentru că nimeni n-a ajuns până aici. Dar nu știu, chiar nu știu, e tare de tot asta, dar e prima oară și când văd denumirea asta, chiar nu știu, asta am mai bătut. La Prague. Nu știu. Da, mamă, bun. Și ultima, care este un whisky. La Foroa. Nu. Lefroig. Bravo, batem palma așa virtual și felicitări. Bravo. Lefroa. Încă o dată? Nu e. Aproape, La dar... Froa. Nu. Mamă. La Froe. Încă o dată? La Froe. Nu, ending-ul, finalul. Acolo e, exact ca cum ai zis, L'essence de Courvoisier, te-ai chinuit puțin la final. Ai zis la Freud sau ceva? Am zis. Bravo. Băi, ăștia să-i voștri, felicitări, bravo, 100 de lei. Mulțumim, Și succes super. în continuare. Dăm așa, Cuba batem Cuba de la distanță.
Eu m-am distrat azi cu oamenii pe care i-am cunoscut și mă bucur tare ca noi să le dau și niște bănuți, pentru că am avut bugetul puțin mai mare, dar am închis și ochii atunci când a venit vorba de o literă pronunțată greșit. Haideți să vedem care au fost cele 5 cuvinte care au dat bătăi de cap. Deci am avut Jägermeisterul, pe care toată lumea l-a pronunțat corect, sau Jagermeister. Am mai avut Tanqueray, am avut Orange Curaçao Liqueur, am avut l'Essence de Courvoisier și tipa care știa franceză foarte bine l-a pronunțat extraordinar. Și ultimul care a dat bătăi de cap a fost Laphroaig. Bun, dacă v-a plăcut clipul ăsta, dați un subscribe la canal, dați un like, un comentariu. De fapt, da, puteți să-mi dați în comentarii alte cuvinte tricky, pentru că aș mai face genul ăsta de clip. Iar pe Instagram mă găsești Valentin Luca, pe TikTok, unde am 3 canale, din care 2 educaționale și 1 de show-off, mă găsești Valentin Luca, Cocktails with Luca și Flair with Luca. Așa că ne vedem data viitoare cu un alt clip sau cu o altă rețetă. Te pup și ne vedem data viitoare!